Bună dimineața și bine v-am găsit pe miraculosul, mirificul și mirobolantul meu canal de YouTube. Astăzi ne-am trezit frumos de dimineață și eu și Iubi, bine, Iubi s-a trezit până la 8, dacă nu mă înșel. Care 6, pe la 6. Și o să mergem să ne luăm ceva de mâncărică de la Pipo, de pe DN3, căci aici au meniuri cu mici, cu pieptă, pui, cu ceafă, cu ce vreți voi, pui la, carne la garniță, pui de care? Pui de la întreg, deci au o grămadă de șmecherii, abia aștept să ajung acolo. Eu o să-mi iau, bineînțeles, un meniu cu piept de pui, nu pentru că sunt la regim, ci pentru că îmi place foarte, foarte mult. Și o să vă arăt și vouă cum arată și cât de gustos e. Și o să vă țin așa puțin cu mine astăzi, să vedeți și ce altceva mai fac astăzi. Văd că sunteți mulți care nu sunteți abonați. Vă uitați acolo? M-am uitat eu în statistici. Și majoritatea, chiar peste 50%, nu vă abonați. Dar de ce nu vă abonați? De ce nu o faceți? Întreb și așa prietenește, că mă gândesc că e mai mișto să fii abonat, că ești acolo pe fază în momentul când postezi ceva, nu? Și uitați, aici este La Pipo Grill numărul 1. Ia uitați aici, parcă îmi fix în față ca șmecherii. Și wow, ce este astăzi în meniu? Tochitură cu mămăligă, 15 lei. Ne mai gândim, mie nu-mi place mămăliga, dar hai să mergem să comandăm. Aici este bucata mea de piept de foi și ei sunt mici lui Iubi. Bă, deci vă jur, mâncarea aici e super bombă, super bună. Și ia uitați ce prețuri au, deci găsesc numai chestia asta, meniu mic, 15 lei, meniu pulpă pui. Deci eu mi-am luat meniu piept de pui, 15 lei. Hai, uite, Iubi, meniu ceafă era altfel la preț, era 20 de lei. Bine, jumătate de pui, 20 de lei, pui la ceaun, aia e cea mai jumecheră treabă. Faza foarte mișto e locul unde se fac cartofii, cartofii se fac într-o oală, acolo, gen, la foc, asta e foarte, foarte jumecheră. Acum o să desfacem, să vă arăt și vouă exact ce cuprinde. Cuprinde două, efectiv cuprinde o jumătate de pâine. Așa, eu aici mi-am luat niște salată de varzacră. Da. De varzacră. Țuțare, mamă, frate. Bă, ce muștar, cât ți-a pus? Cât de mult? Deci atât de mult muștar. Și hai să vedem arătăm meniurile. Și așa arată meniurile. Asta e meniul meu. Sunt cartofi făcuți în ceaun, în tuci. Super gustoși. Și tu și-a luat meniul cu 4 mici. Iubit, tu ești mulțumit de meniul tău? Da, mai ales că 15 lei. 15 lei. Este super bun! Iubim, dai și mie mic? Nu. Te rog. Te rog. Te rog frumos. Mamă, ce bine arată mic. Uite cum miroase. Simte-l. Zic, haide că chiar am găsit un sec, dă-mi puțin mic și mie. Ăla ar fi. Am uitat să vă arăt pieza de rezistență. Această pâine, ia ține eu puțin aia. Această pâinică, uitați-vă cum arată. Am dat 8 lei pe ea. Și e pâine pe vatră sau în fine, cum se numește. E bună rău de tot. Acum că am terminat de mâncat și a fost foarte, foarte gustos, mă gândesc ce să mănânc puțin de dessert, pentru că prietenul Luțuț Neni a venit, bă, prietenul de pe acoperiș, în cazul în care ați... Mi-am dat un ochi. În cazul în care ați văzut videoul cu el pe acoperiș, băiatul ăla, a venit și pun gresia pe hol, băieții, acum. Deci eu trebuie să mă gândesc ce să mănânc între loto cu cașcaval, prăjitura alca, Milka ciucominis, de-astea foarte, foarte gustoase. Viva! Sau strățele cu cașcaval. Pentru că trebuie să am un mic desert. Am ales... Cine crezi că a câștigat? Au câștigat biscuiții Milka ciucominis. Foarte bun. Am venit să văd ce fac băieții și cum arată gresia. Iubi, arată-ne și nouă. Alea de pus, de făcut lumină. Stai aici? Să vă arăt. Ia uitați ce mișto. Cum arată gresia. Frumos. Și ia uitați, asta o să fie sus. Deci o să se vadă foarte, foarte bine. O să vină aici. Ia pune una sus să văd cum se vede. Fie așa. Ceva de
Și astea sunt becurile. Și ce fel de ore? Am pus eu într-una, nu știu cum pus. Ai pus într-una? Da. 15.000 de ore. 15.000 de ore. De bec aprins. Ia uitați ce mișto, A++. De la Ikea, sunt cele mai șmechere. Și aici acum am pus nenea Igresia. Ia uitați ce frumos o să arate. Bine, când o să fie gata. Acolo e baia. Când o să fie gata, încă mai durează puțin. Dar treaba merge ok. Lucrez cu cei mai talentați băieți, cu nenii, respectiv acolo nenii, și cu Iubi. Șef la lucrare. Are ani în Germania. Nu știu. Zic că a lucrat prin Germania, până asta. Au lucrat prin Germania, prin Anglia, prin Elveția, Suedia, astea. Ei nu... Au dat superb. Mai ești aici, prietenul ăsta. Nici nu se văd dure. Da, nu, e ok, că o să trecem peste. Aici așa vedem lumina noi la bucătărie. Până punem ăla. Dar o să prindă totul contur, culoare și așa mai departe, când o să fie gata. O să mă pregătesc acum să merg pe la Simona, prietena mea de aici în Brănești, și o să vă arăt și vouă cum o să arate noua ei casă, pentru că și ea își ridică casa acum. Și o să-i vină betonul ca să-i se toarne fundația, așa că vă filmez puțin de acolo să vedeți și voi cam cum se ridică o casă. Ne pregătim să mergem la Simonica, care stă, bine, nu am centura pusă, dar stă la efectiv 5 case de mine, deci nu mi-o pun pentru 5 case, dar mereu să purtați centura, e foarte important. Cum spuneam, am și ajuns, deci am mers 2 minute, nici măcar. O punem aici în șanțul ăsta. Gata, am parcat-o. O să fie casa Simonei, a venit cărămida. Aici avem două dormitoare, acolo cred că o să fie sufrageria, vrea să-și facă o intrare de pe terasă. Bucătăria aici, în partea dreaptă? A, în dreapta sufrageria, scuzați-mă pe mine. Și acolo unde se vile baia și bucătăria, o să ai baie și bucătărie în același loc? O să fie un perete despărțitor! Și ia uitați ce nori sunt pe cer. Tu vrei, Simona? E posibil să plouă, să ne facă praf, dar suntem în mașină, suntem bine. Vă place, nu? O să fie o casă foarte frumoasă, vă o să vă arăt un vlog când o să fie gata. Până atunci, rămâne să muncim la ea, în fine, să muncească la ea, să eventual o să vin și jos să car niște cărămidă de asta ca să-i ajut. Băi, și cam atât pentru astăzi, acum suntem la Simonica acasă, doarme fata aici și nu pot să vorbesc foarte tare. Eu ce o să fac în continuare, o să mai stau pe la Simona, după care o să mă duc acasă, o să mă uit la niște Netflix și o să mă uit și puțin online să văd ce anume să-mi comand, pentru că m-am gândit să-mi iau niște creme și niște seruri de la The Ordinary. Așa că următorul vlog s-ar putea să fie cu un mic unboxing. Deci rămâneți alături de mine. Mulțumesc mult că ați vizionat acest videoclip și vă aștept în continuare pe magnificul meu canal de YouTube. Vă pup!